Cine are așa un model de închidere centralizată, vreau să arăt și eu cum am conectat-o. Asta este instrucția. Eu am conectat după modelul dat. Deci sunt mai multe modele. Așa, la plus. La plus vine roșu, galben cu negru. Pe urmă merge oranj cu sur. Asta e plusul. Conectăm la plus. Minus. La minus merge negru, oranj cu alb, verde cu sur. La activator merge verde cu galben, negru cu alb. Așa. Două sure merg la pavrate, stângul drept. Verde merge la bagajnic, albastru merge la geamuri electrice. Asta nu trebuiește. Acesta merge la sirenă, la signal, la sirenă. Vă arăt cum lucrează. Am programat un pult. Cum se programează, arăt pe urmă.